Nu bun, salut, CFCS, bă, acesta este episodul 6 din Hearthstone, după cum v-am zis. Păi, oameni buni, nu cred că o să facem challenge-ul ăla, nu cred că o să-l terminăm quest-ul. Așa că... hai să vedem, măcar să facem un 50, episodul următor mai facem un 50. Înțelegeți? There are 35 different ranks, ok, putem pula mea. În fine. Keep or replace cards. Asta o dăm afară, pe asta o dăm afară și asta o să... Nu știu, am vrut 30... Bun, mi-a dat town, loaded town de clas 5, mi-a dat și town de 1-3. Bun, care costă o mană. Și mi-a dat și pe ăla după, yay! Înseamnă că dacă scoteam pe asta, mi-l dădea pe asta, și următoare mi-l dădea pe asta. Dacă lăsam, îmi dădea pe asta. Deci tot același, tot aceeași mâncare de pește, așa, cred. Fai de măciuca lui Hristos. Da, o să iei de mici, nu-ți bate tu. Că mai trebuie o carte acolo. Da, dacă e dau abandon, nu spun, nu? A, el nu s-a întâlnit să fac 4 meciuri în pula mea, dar din dracu scot eu. 4 meciuri, 3 meciuri câștigate și unul cu 10 damage luat. După aceea poți dai consiliu. Te aștept cu mușchiul scos și mă ia fredonatul. Da. Băi. Alo? Băi, mi s-a blocat. Alo? You were reconnected to your game. Resuming. What the fuck? Cred că a rămas fără niet. Aia am așa pula în el. Nu. Cred că da. Îmi dori gâtul că am dormit așa din nașpa sară. Ai, aleu. Mai dă și 2 de mele la am pula mea de țaran, o Lucky Tiger, ăsta sigur o să mă bată că e Lucky în pula mea, norocos. Da, un ceas de 2, da, în pula mea, taunt, ce valoare am, mă, taunt-ul, mă. Nu, dar nu. Au, și m-am lovit în unitate mai înainte. Și m-am belit la chișor. Pișor. Bolanu, iubitul meu, eu te aștept cu bulanul scos și chiar la nu-mi vine un cuvânt care să nu zic nici o prostie, dar și să aibă. Nu-mi vine momentan. Au, și ce rând aș mai indica la fel, mă stau și mă mai joc acum cu o mingi, dau tot de perete. Și mă uit așa cu un ochi, mă uit la unitate și cu un ochi mă uit la monitor și cu celălalt ochi stau și mă uit la mingi. Am mai înainte un chișor de calorifer baganiaș. Ia zi, challenge 2 și un 3, na. Dar de fapt putem să băgăm 3-ul ăsta de el, poate. Da, ăsta de și are altă. Eu dat ăsta. Da, skin-ul spre. Las, nu că o să mă dau așa de ampulea, dar și eu cred că a fost măcar de ampulea, sincer să fiu. Dar îți dau un clean la mea de un druid sau ceva și fain ar fi să prind un meci așa cu druid și să prind restore 8 health aia de 2 ori să o bagi și să mai și bat, ar fi prea fain, pentru că dacă stai să te gândești
Eu ar fi trebuit să câștig, nu, să câștig joc 4 meciuri. Și nu-ți dau 10 damage. Da, prind un druid și-și bagă 2 health, e ca și cum am 106 damage în total din 3 meciuri. Sau na, vedem, poate o să mai am noroc și o să fie player care o să bagi mai mult. O să-și mai dea lor viață sau... Na, știi, cred că știți. Dacă nu-i dau 4 damage, dar mi-e frică să nu-mi iei taunt-ul. 4 și dau 3. Taunt-ul dacă mi le iei, te bat în pula mea. Da, ai 8 în pulă. Mi-aș pula. Bă, ori iară mi s-a blocat. Ori am rămas fără internet. Chiar bă, dacă aveți cineva, uitați. Kinetic 2154. În caz de... Că am și eu nevoie de precini. Bă, am pula mea, numai tu e singurul care are taun. El am pula mea. N-am mă, muie. N-am mai ești maker, mai ești. Dacă îl să mai pun și un... Și știi, cu mușchiul scos și pe piept, vreau să zic că te iubesc. Băga mea-și pula, iar îmi vine să fredonez. Mamă, nu zic că dai cuiva ăsta 2-2 și taunt încă iarăși că-l bat. Taunt la puterea a doua. În pula mea, nu zic că dai cu mistretul și pe așa dai cu ăsta, că câștigi un punct în pula mea, contează și ăla uneori. Ia zi, 8. Păi putem să băgăm... Să bag pula dacă știți. Ala-i mă. 37, băgăm iași. Am dat 5. Da, mă, dar și-am greșit, dacă nu bagam pe asta... Nu atac, tată, nu atac, belești tu, mima, cioca. Nu atacă, nu stăm deoparte. Că acum dau 5 de meșcu la... Uite mă că nu m-am gândit, bă, băgam mi-a și eu picioarele. Acum trag linii pe birou așa ca la ea din pușcărie. Nu mi l-ai omorât, beleș pula! Beleș pula! 6, 4, 11. Las, dar nu te mai pufuti, baga mea, ba da, te pufuti, un charge, baga mea și-o pula măta să-mi bag. Uite, pun charge-ul la max. Mi-a zis să le pun încă pe amândouă în pula mea. Na, mă, mă suși tu pe inima, na, mă, suși de pulă, na, mă, suși de pulă și mai una de asta și mai dă unul la toți minionii care bat sunt pe tarla. Și eu, bă, băga mea și pula în Timberwolf-ul tău, mă enervează. Wind Fury și asta. Wind Fury Harpy. Wind, știu că e vânt. Fury, nu știu, Furios. Fast and Furious 7, pula mea. Bă, dar mai stau, mai iau încă 2 damage, băga mea și o pula să-mi bag, eu mai stau încă mai iau 2 damage de om bun și ăsta. Eu, doamne, eu mai am așa de multă viață să-mi bag eu picioarele. Ăla mai are 27, dar nu cred. Hai, băga mea, pelea mea, tu mi-i pula, nu vrei? Băga mea-i pula să mi-o belești, mă, căcatul, dracu. Am aflat ce face Windful, oameni buni. Atacă de 2 ori. Cât damage a luat? 3 am luat în pula mea, că nu câte am putut să iau.
Ai, doamne, 3 a luat, 3, pagă 3-ul, ala-i tati, yay! Azi, da, da, nu, de fapt, hai bă, că zicea că am deschis toate cărțile la, că am făcut, că am deschis toate cărțile la Warlock, numai din carbacuri acum mai pot să iau, așa că mai facem și la alții, nu? Să avem la toțile de 10 și n-avem nicio treabă. Nu? Și să fie frumos. N-am măcar basic cardurile să le am în pula mea. Restul la carbacuri zici că le iau. Asta nu, dacă te trebuie să iau la carbacuri, că am văzut că am în mare cantitate cărți. Vedem birou, ia. Bă, ce rumeguș în casă. Asta afară, asta lăsat, așa. Nu mai mi-ajunge fier la mouse, la cum stau eu ca boschet. 2, yay! 2, 4, și venim noi. Ăla-i. Bă, la sigur mi-a furat cartea în pula mea. Deal 6 damage, bun bă. Băga-mi-aș. Hai mă, de aici. El one damage to all enemy minions. Ala-i, eu. Valea de pe tarlaua mea, valea de la mine din curte. Dar ce nu puteți de aici un damage la enemy hero în pula mea? Mai bagă și unul de 3-3, no problemă. Nu te fac oai, lasă-te. Dar bă-ți dau așa, nu-ți derutat. E, mă, stai nou, dai la minioni sau dai la... Cea mai bine dai la minioni în pula mea. Ce, eu, na, părerea mea așa e. După cum e jocul ăsta tot cu cărți. Stați dacă... Ăsta, jocul ăsta cum e tot cu cărți, speluri, cruci, Dumnezei, că spui spelul mai e încă 1, mai e încă 2 și cred că și spelul mai ca lumea, na, că eu sunt acum la început, cred că spelul și mai barosane decât asta. Și de asta zic, na, pui, na, cum am prins la druid, 2-2 și îi dă 2-2 și pune și taunt, na. Na, îți dai seama, totuși. 2 Ce? Deal 4 damage to it, baga mea și-o pulă. Na, că nici eu nu mai am căzat nici tu. Na, tu ai 4 cărți, eu am 2, 4, 6 cărți, na. La mine. Scuzați porcul de moa. Ce este? Stil de 5-5. Bun, 11 nu-ți bestie. N-am pot să-l fac o polimorf. Stil fed pula mea, baga mea-și. Ducem un 2-3? Da, că luăm 2 cărți și băgăm una asta. Încă un deal, încă un barosan, dar cine-i mare barosan? Barosan de barosan. Hai că are, foarte mare, cine-i mare de baștan, mare baștan. Cine-i mare barosan, barosan de barosan, de barosan. Eu am uitat să dau enter, scuze voi. Eu stăteam, cântam în pula mea și mă uitam la asta, mă gândeam și pula mea nu mai joacă. Summon and turn. Îmi place așa cum s-a blocat în turn, nu stai așa. Trebuie să tragi de sus la el. Mă, da, și ăsta e alt bun pula mea. 3 cu 3.
Dă-i timpul la mea. Și tu mai dă timpul la mea, și tu mai dă timpul la mea. Frumos. No, ia alt secretar, gagiu. Bine, mă. Bine, dar dacă mi-ar zice și mie ce secretul ăla. Sound și de dreaptă. Dil 2 de mergi tu. All character. Când pula mea de? Amu? Nu. Și atunci? În fine. Bă, dar facem... Am înțeles. Bine că n-am pus mai multe cărți. După ce moare. Acum 4 damage. Băga mea-și pula 2. Hai. Steady shot. Băga mea-și pula, dar pierzi cu ăsta. Bă, tot 3 damage am dat, e rău frumos. Faci nașpa. 30. Pun așa. Și așa. Nu, că nu mai are gajiu cărți. S-ar putea să-l bată cu 8 damage ăsta. Dar el are tot căcatul ăsta din 4 runde m-a făcut. Și uite, mai bagă și down de 3-5. Da, bun, cam. Lasă așa, lasă așa. Bine. Bun, am taunt. Hai să mă lași cu 3, da, pun taunt-ul și pe aceea mai văd eu ce mai pun eu un îngrășământ pe acolo. Destroy random enemy, bun, bă, lasă, dă-l în pula mea. Da, asta tot îmi dă în continuu și mă futi. N-am ceva de viață, mage, n-are nimic de viață. Dota. Și mă enervează, bă, omule. Deal to damage to 2 random. Da, taunt dăm pula mea. Și charge încă le-a dat în pula mea. În pula mea. Well played, dar știu că e well played, e rău frumos. Hai mă, gamia și o pula, că ăsta a fost un meci de tăcăcatul. Da. Bă, oameni buni, acesta a fost și episodul 6. Bă, n-am jucat prea bine din câte văd. Bă, nu, n-am făcut cine știe ce. Am pierdut, n-am câștigat niciun meci, în fin. Sper că v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe, ca asta sigur nu vă costă nimica. Și oameni, ne vom vedea în episodul următor, în episodul 7, așa că v-am pupat, ceau!